Bună ziua din nou! Tutorialul numărul 2 se referă la aplicația privind metoda de analiză SWOT pentru piața auto din România, ceea ce dumneavoastră veți avea de făcut în săptămâna următoare, în cadrul orelor alocate pentru seminar. În acest fișier de tip PDF pe care eu vi l-am postat pe platformă, este vorba de acest fișier la etape de aplicare în săptămâna anterioară, seminarul numărul 6, am descris etapele necesare acestei analize SWOT, care, iată, conține etapa 1, în care dumneavoastră veți studia informațiile referitoare la piața auto și respectiv la compania Dacia pentru care veți avea de făcut aplicația. În continuare, la etapa 2 veți bifa electronic punctele tari, respectiv punctele slabe pentru compania analizată, așa cum vă voi arăta în fișierul de tip Excel pe care îl vom folosi pentru această aplicație, pe care vom trece după această analiză internă care se referă la situația din companie, la analiza externă, adică vom identifica oportunitățile, respectiv amenințările din piața analizată, ceea ce desigur am făcut și la modelul celor 5 forțe, numai referitor la analiza externă. Iar în final se calculează valoarea aferentă pentru punctele tari, respectiv punctele slabe, făcând un raport între numărul componentelor prezente supra numărul total de componente pentru mediul intern, respectiv și pentru mediul extern, respectiv pentru oportunități și amenințări. În etapa următoare se realizează o reprezentare grafică care rezultă automat cu ajutorul fișierului de tip Excel, prin care se stabilește poziția organizației în sistemul de coordonate SWOT în funcție de raportul existent între punctele tari, respectiv punctele slabe, pe analiza internă, respectiv raportul între oportunități și amenințări în ceea ce privește analiza externă. Se stabilește, deci, după această poziție, strategia generică rezultată, strategia tip și, în final, se particularizează, așa cum se poate observa în acest fișier, strategia generică pentru organizația analizată. La seminar am făcut acest lucru pentru Vodafone, pentru lucrarea numărul 2 veți avea de făcut pentru compania Dacia. Vin acum la fișierul de tip Excel, la care deja am bifat, cum am văzut în metodologie, adică am pus valoarea 1 pentru acele componente prezente și dumneavoastră veți avea de motivat pe scurt pentru ce anume, care este motivul pentru care ați considerat prezente aceste componente, respectiv am pus valorile 1 pentru componentele de tip W și, desigur, veți avea de motivat în situația în care veți pune valoarea 1 pe rândul aferent acestor componente. Se poate oricum constata cu ușurință că punctele tari sunt mai numeroase decât punctele slabe, adică aceste componente, iată, calculate pentru S, raportul între numărul componentelor prezente supra numărul total, nu? Și similar pentru W, am obținut aici 0,13, făcând raportul între numărul componentelor prezente supra numărul total de componente. Deci există evident un raport favorabil în ceea ce privește punctele tari față de punctele slabe. Similar am procedat și pentru analiza externă, adică am identificat acele componente de oportunitate ca fiind prezente. Au rezultat, iată, 6 componente prezente și o valoare a oportunităților de 0,43, făcând un raport între numărul componentelor prezente supra numărul total
de component. Iată, aici se evidențiază posibilitatea de lărgire a unor game de produse pentru creșterea satisfacerii nevoilor clienților din piața respectivă, produse complementare, acorduri avantajoase, depășirea barierelor pe piețele externe atractive, fiind vorba de companii multinaționale, stagnare și regres, mă refer aici la compania Telecom, între concurenții principali. Deci, acestea ar fi oportunitățile. Referitor la amenințări, extinderea pe piața produselor de substituție, cum am discutat și la modelul celor 5 forțe, alternativă la serviciile de voce, care au caracter gratuit, dezvoltarea lentă a pieței, sigur, e vorba de situația de maturitate a pieței de telefonie mobilă cu intrarea pe o zonă de palier, modificări nefavorabile cursului de schimb manifestate în ultimul timp, reglementări legislative cu caracter restrictiv pentru organizațiile din piața de telefonie mobilă, acea plafonare a serviciilor de roaming, a prețurilor pentru roaming și pentru convorbirile uzuale, perioade nefavorabile ale ciclurilor economice, mai ales și recesiunea la nivel mondial în contextul actual al răspândirii coronavirusului, puterea de negociere în creștere a clienților, manifestată, sigur, mai ales în epoca actuală a informației, în care clienții au multe informații despre competitori și pot alege, în felul ăsta crește puterea lor de negociere, cum am discutat și la aplicația anterioară referitoare la modelul celor 5 forțe. Modificări demografice, mai ales în condițiile actuale pentru piața românească, presiuni cu caracter ecologist, se cunoaște restricționarea nivelului energetic și impactul negativ la folosirea echipamentelor din piața de telefonie mobilă și, iată, evenimente de factură globală, cum sunt și cele care se manifestă la ora actuală și care, desigur, ne afectează activitatea pe care o desfășurăm în mod curent. Ce rezultă de aici? Rezultă o valoare a amenințărilor obținută cu acel calcul despre care discutam mai devreme, la valoarea 0,79, mai mare decât aceea referitoare la oportunități, 0,43. Pe această bază, iată și reprezentarea grafică, se vede poziția organizației analizate, în cazul de față Vodafone, și probabil ne așteptăm că și pentru Dacia va fi o situație similară. Poziționarea, deci, în cadranul SW, adică mai multe oportunități decât amenințări, respectiv mai multe puncte forte, suntem în partea de sus, decât puncte slabe, respectiv mai multe amenințări în raport cu oportunitățile. Deci suntem în cadranul SW, strategii de apărare-atac, așa cum am văzut și în fișierul cu informații intitulat Seminarul 6, și pe această bază se formulează o strategie particularizată, în cazul de față vedeți aici, pentru compania Vodafone. Similar veți folosi, sigur, punctele forte ale companiei Dacia, care să adreseze oportunitățile și să evite amenințări din mediul extern în piața auto din România. Acesta a fost tutorialul numărul 2, care sper să vă fie util pentru rezolvarea aplicației numărul 2 din lucrarea numărul 2 de săptămâna viitoare. Vă mulțumesc frumos și vă urez mult succes!